Salutare tuturor! Ceea ce am văzut ieri în Statele Unite, în Minnesota, a fost șocant. Un polițist, sau mai bine zis un milițian de la ICE, a împușcat în cap mortal, a tras 3 focuri de armă, o femeie care avea acasă 3 copii. 3 copii care au rămas așa dintr-un foc orfani, de fapt din 3 focuri, pentru că acel milițian nu s-a mulțumit să tragă o singură dată și mă întreb, ok, am înțeles că vine mașina către el, putea să se tragă și să tragă măcar un foc de avertisment, nu să tragă asupra femeii, mai ales că a văzut că nu are armă. Era vorba despre o activistă pentru drepturile oamenilor din Statele Unite ale Americii, cei care sunt deportați, pentru drepturile deportaților. Și scandalul în Statele Unite ale Americii este foarte mare, mai ales după ce Donald Trump, în loc să tacă din gură sau să spună măcar că o să investigheze, a luat și el aceeași narațiune, același narativ al celor de la ICE, a departamentului milițienilor de la ICE, că a fost self-defense, adică autoapărare. Ce autoapărare poate să fie asta? Când am văzut cu toții, ieri nu vă mai arăt imagini, pentru că am încercat să intru pe canalul meu și să public, ați văzut că nu, filmarea n-a depășit 500 de vizualizări. Cei care doriți să o vedeți la finalul acestui material va apărea. Este foarte, foarte oribil ceea ce se întâmplă în Statele Unite ale Americii. Mi se pare că Donald Trump a luat o razna cu totul și administrația sa de, cum să spun fascistă, are apucături fasciste, are apucături revizioniste. Am văzut că oamenii din anturajul lui Donald Trump și Donald Trump, mai ales Donald Trump, continuă aceeași retorică revizionistă de acaparare a unui teritoriu al Danemarcei, a Groenlandei, teritoriu care este plin de resurse minerale. Nu este vorba despre nici un teritoriu care nu este apărat sau care n-ar avea baze militare, inclusiv americanii au o bază militară acolo. NATO vrea să facă o misiune în care să trimită, veți vedea în materialul de astăzi, foarte multe informații foarte interesante, între care NATO vrea să trimită o misiune în Groenlanda pentru a dejuca ceea ce Donald Trump vrea să facă. După ce, așa cum am văzut, din păcate, iată că Statele Unite ale Americii nu au pus lăbuța pe Venezuela așa ușor, iar Donald Trump ieri zicea ceva de genul că o să meargă în Statele Unite, în Venezuela, într-o vizită din Statele Unite ale Americii va pleca în Venezuela, unde vrea să pună lucrurile la punct. Poate, nu știm, fac ăștia un schimb de președinți, Maduro rămâne la pârnaie în Statele Unite ale Americii și Donald Trump rămâne să negocieze petrolul venezuelan și poate nu mai se întoarce, scapă și Statele Unite ale Americii de acest președinte bufon, acest președinte care din start, v-am spus în toate materialele, chiar înainte de a fi ales, este un pericol mare, nu doar pentru Statele Unite ale Americii, ci și pentru întreaga lume liberă, pentru că este un președinte care are o putere fantastică, având o armată și o economie atât de mari precum a celor din Statele Unite ale Americii. Eu l-am văzut ca și un pericol mai mare pe Donald Krasnov Trump decât pe Vladimir Putin. Degeaba încearcă să o dreagă Andrei Karamitru, că l-am tot văzut și tot vede, încercând să legitimeze toate aceste mizerii făcute de Statele Unite ale Americii, încercând să explice că asta e noua lume. Nu, tată, nu este noua lume. Asta este o lume a unor boșorogi proști, duși cu sorcova, Putin și Trump, care vor să împartă lumea. La colț așteaptă și Xi Jinping, fratele Xi, abia așteaptă să pună și el lăbuța să atace Taiwanul. Nu o să mă lungesc pe subiectele astea, pentru că avem foarte mult de discutat, dar am vrut să vă spun, de fapt, că Groenlanda
nu va fi a Statelor Unite ale Americii, iar America nu va invada militar Groenlanda, pentru că ei încă nu și-au rezolvat treaba nici măcar în Venezuela. În Venezuela, petrolul în continuare nu vine către Statele Unite ale Americii, au arestat ei niște nave, au confiscat petrol de 3 miliarde de dolari, dar asta este foarte, foarte puțin. Am văzut ambasadorii Chinei, Iranului și Rusiei la investirea, cu câteva zile la începutul săptămânii, la investirea noi președinte a Venezuelei. N-am văzut niciun ambasador american, pentru că americanii încă nu au acolo ambasadă. Așa că mucles, pentru că lucrurile sunt departe de a fi rezolvate în Venezuela. Trecem la subiectele principale ale analizei noastre de astăzi. În noaptea de 8 spre 9 ianuarie, Rusia a lansat un atac masiv asupra Ucrainei, lovind regiunea Liov cu ceea ce se pare că este o rachetă balistică cu rază medie de acțiune numită Oreșnic. Avem imagini foarte sugestive în acest sens. 4 persoane au murit la Kiev din cauza unui atac masiv rusesc, iar orașul se confruntă cu pene de curent și de apă. NATO ia în considerare, iată, posibilitatea de a desfășura o misiune în Groenlanda pentru a liniști pe Trump. Mi se pare fantastic acest lucru, dacă va fi și realizat. Ministerul rus al apărării a anunțat oficial utilizarea acestei rachete Oreșnic într-un atac asupra Ucrainei. Rezistența pentru libertatea Rusiei a incendiat 15 camioane rusești în regiunea Belgorod. Brigada 71 Jäger ucraineană a respins un atac rusesc major în apropierea regiunii Sumă, în Oleksiivka. Peste 40 de soldați ruși au fost uciși și 6 răniți într-un atac eșuat. Avem de asemenea imagini foarte, foarte sugestive. Iată ce se întâmplă în Statele Unite ale Americii. Avem mai multe locații, așa cum se vede, proteste masive împotriva ICE și a președintelui Trump, care, din păcate, acest președinte Trump, din păcate, el susține această crimă, spunând că a fost self-defense, așa cum vă spuneam anterior. Avem imagini foarte sugestive din centrul Moscovei, de asemenea. Iată, arde uzina Salyut, o uzină care produce motoare pentru aviația militară rusească. Da? Foarte interesant. Avem de asemenea imagini cu lovitura Oreșnic. Sunt imagini pe data de 9 ianuarie, din dimineața zilei de 9 ianuarie, adică de azi dimineață. În noaptea de 8 spre 9 ianuarie, Rusia a lansat încă un atac masiv asupra Ucrainei, lovind regiunea Liov cu ceea ce pare că este, așa cum vă spuneam, o rachetă balistică cu rază medie de acțiune Oreșnic. 4 persoane au murit la Kiev din cauza unui atac masiv rusesc, iar orașul se confruntă cu pene de curent și de apă. Atacul rusesc asupra Kievului a ucis aceste 4 persoane și discursul direct al lui Tachenko, care este șeful regiunii Kiev, se știe deja că 4 persoane au fost rănite în atacul rusesc asupra capitalei. Potrivit acestuia, în cartierul Darnitski există un incendiu într-o clădire rezidențială de la etajele 9 și 10 și în districtul Dniprovski, o casă privată care, din fericire, a fost neocupată, a fost avariată în urma acestui atac rusesc. Actualizat la orele 2 dimineața, primarul Moscovei Cličko a raportat o persoană decedată, alte 4 au fost rănite, 2 dintre ele au fost spitalizate. Dar între timp au fost 4 morți și nu se știe, pentru că sunt și mulți răniți, nu se știe câți vor fi până la final. O știre bună, NATO ia în considerare posibilitatea de a desfășura o misiune în Groenlanda pentru a-l cuminți, pentru a-l liniști pe Donald Krasnov Trump.
Săptămâna aceasta, președintele SUA și-a reiterat dorința pentru Groenlanda. Intervenția militară nu este exclusă. Prim-ministrul danez, Mette Frederiksen, a declarat apoi sfârșitul alianței dacă SUA vor lansa efectiv o acțiune militară împotriva țării sale și ne aducem foarte bine aminte toate prostiile pe care Trump le-a spus, că NATO nu crede că ar sări în ajutorul Statelor Unite ale Americii dacă s-ar întâmpla ceva cu Statele Unite ale Americii, deja a și sărit, da? E vorba despre, dacă vă aduceți aminte, 911, 11 septembrie, după care o grămadă de țări, inclusiv România, inclusiv Ucraina, au luptat în Afganistan, înainte în Irak, după în Irak, da? După aia iar în Afganistan, peste 100 de morți și răniți are România în acest moment din aceste aventuri de apărare a Statelor Unite ale Americii, așa că și multe alte state au contribuit, așa că Donald Trump este un mincinos. Da? Că n-am apărat și n-am sărit pentru America. Ba da, a fost pentru prima oară atunci după 911, după 11 septembrie, a fost activat articolul 5 NATO. Mincinosul și nerecunoscătorul Trump delirează din nou. Surse NATO nu se așteaptă ca acest lucru să se întâmple prea curând. Oficial, alianța păstrează tăcerea, dar în culise se spune că lucrează din greu pentru a rezolva problema. Joi dimineața, 32 de ambasadori ai alianței s-au reunit pentru întâlnirea lor săptămânală. Aceasta a avut loc într-o atmosferă calmă. Danemarca a ridicat problema Groenlandei într-o intervenție pozitivă și orientată spre viitor. Au relatat surse din interior. Ambasadorul SUA la NATO, Whitaker, ar fi adoptat de asemenea un ton conciliant. După cum a devenit clar în timpul întâlnirii, practic toate țările doresc ca alianța să joace un rol mai important în Arctica. Mai mulți membri au propus o nouă misiune NATO în regiune. Aceasta ar consolida semnificativ apărarea arctică și mai presus de toate ar fi un efort comun, inclusiv cu Statele Unite, un aliat crucial care ar atenua cel puțin temporar cele mai grave tensiuni. De fapt, este un pretext acest lucru că în Arctica și că Groenlanda nu este bine apărată, este un pretext pentru resurse. Pe Trump îl interesează doar resursele. Lansarea unei astfel de misiuni necesită acordul tuturor celor 32 de membri ai alianței. Secretarul general al NATO, Mark Rutte, trebuie mai întâi să stabilească sprijinul lui Trump pentru o misiune comună NATO care ar putea fi numită Arctic Guardian. Două misiuni similare au fost deja lansate în ultimii ani, Garda Baltică la Marea Baltică și Garda Estică la frontiera estică a NATO, adică la noi. Foarte interesant, vă las link în comentarii. Ministerul rus al apărării a anunțat oficial utilizarea rachetei Oreșnic într-un atac asupra Ucrainei. V-am prezentat atacul. În această seară, ca răspuns la atacul terorist al regimului de la Kiev, spun rușii, care ei sunt nevinovați, sunt mielușei, asupra reședinței președintelui Federației Ruse din regiunea Novgorod, știți minciuna, pentru că n-a fost niciun atac asupra acestei reședințe a lui Putler, efectuată noaptea de 29 decembrie 2025, forțele armate ruse au lansat un atac masiv cu arme de precizie cu rază lungă de acțiune terestre și maritime, inclusiv sistemul de rachete mobile terestre cu rază medie de acțiune Oreșnic, precum și vehiculele aeriene fără pilot împotriva unor ținte de importanță critică pe teritoriul Ucrainei. Da, ei sunt tari șmecheri, se încoardă, dar ei trimit soldați pe cai. Și am văzut și sistemele Starlink în spate, dacă trage o coadă mai sus calul, la unul dintre călăreții aceștia Starlink, i-a sărit panoul, da? I-a sărit panoul de recepție. Deci nu vă mai prezint imaginea pentru că circulă, toată lumea l-a văzut pe internet. Rezistența pentru libertatea Rusiei a incendiat 15 camioane rusești în regiunea Belgorod. În primele zile ale anului 2026, forțele de rezistență ale organizației Libertatea Rusiei au executat o operațiune de amploare împotriva unităților armatei rusești. Conform rapoartelor oficiale, atacul planificat a distrus peste o duzină, de fapt 15
vehicule aparținând regimentului 350 pușcași, de infanterie motorizată. În timpul operațiunii, 15 camioane ale armatei rusești au fost distruse, inclusiv Kamazuri, Uraluri și Ziluri. Și avem și imagini foarte sugestive în acest sens, pe care o să vi le prezentăm. Între timp discutăm despre ce s-a întâmplat. Aceste vehicule au fost grav avariate, ceea ce a făcut imposibilă utilizarea lor în continuare. Vehiculele au fost distruse în satul Koceguri, regiunea Belgorod, pe care trupele rusești îl folosesc pentru a asigura logistica și întăririle. Hai să vedem, uite precum torțele, aceste mijloace de transport rusești, care nu sunt ieftine deloc. Nu sunt deloc ieftine și ne bucurăm să vă prezentăm și noi această știre. Astfel, regimentul a pierdut efectiv capacitatea de a transfera rapid personal și muniție. Vedem și localizarea, satul Kocergi, regiunea Belgorod, regimentul 370 de infanterie motorizată, unitatea 11076, este staționată în Podolsk, regiunea Moscova, și face parte din divizia 27 de infanterie motorizată a Gărzii. Regimentul acesta a participat la bătălii în Cecenia, Georgia, Siria și în Ucraina, în sectorul Kupiansk, inclusiv în Sinkivka. Iată o nouă veste foarte, foarte bună. Este vorba despre faptul că Brigada 71 Jäger a respins un atac rusesc major în apropiere de Oleksiivka, regiunea Sumă. Peste 40 de soldați ruși au fost uciși și 6 au fost răniți într-un atac eșuat. Forțele, iată despre ce e vorba, forțele ruse au lansat 3 valuri de atacuri. Da? O să vă prezint între timp și comentăm ceea ce vedem. În 3 valuri, așadar, rușii au încercat să străpungă apărarea în regiunea Sumă. Din fericire pentru ucraineni, din păcate pentru cioloveci, acesta a fost un nou atac rusesc nereușit, un atac de carne de tun, așa cum se poate observa. Ucrainenii au folosit atât artilerie pentru a lovi trupele rusești, cât și drone. Iată și niște blindate, rușii pe niște blindate, i-am văzut și pe cai, i-am văzut și pe biciclete, i-am văzut și pe trotinete, i-am văzut și pe motociclete, și pe ATV-uri, și pe jos, perpedes. Oriunde pleacă, sunt vânați, sunt vizați de către ucraineni și foarte bine că se întâmplă așa. Bun, trecem la ziua 1416 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1030 de militari, 5 tancuri, 8 vehicule blindate de luptă, 18 sisteme de artilerie, ucrainenii reușind să doboare și 687 de drone rusești. Iată, apar și cele 15 camioane, vehicule, între cele 90 pe care rușii l-au pierdut. Vedeți, până acum 74.000 aproape de camioane și vehicule rusești pierdute la începutul invaziei, iar cifra morților și răniților, pierderilor irecuperabile rusești, a depășit de mult 1.200.000, deja a ajuns la 1.216.930 de militari ruși. Și dăm un ochi și pe hărțile Divstei să vedem dacă în ultimele 2 zile au existat modificări ale fronturilor din 6 de când v-am prezentat ultima până pe data de 8. Începem cu regiunea Herson. Vedem că în regiunea Herson frontul este stabil, n-au existat modificări. Dăm un ochi și pe regiunea Zaporojie. Vedem că în Zaporojie au existat modificări ale fronturilor. În Hulia Iopole, la nord de Hulia Iopole, observăm că rușii au reușit în această zonă să ocupe aproximativ 2 km pătrați. Da? Aici este scara de 1 km, deci în jur de 2 km pătrați. În ultimele 2 zile, pe 48 de ore ne uităm în spate.
În zona, dăm un ochi și pe zona Pokros-Mârnograd, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor în ultimele 2 zile. Se observă că nu, ceea ce este o veste bună. Mai la nord către Chasov Yar, de asemenea, vedem că rușii au reușit un avans la nord de Chasov Yar, undeva la, zic eu, 2-3 km pătrați avans, dacă suntem foarte, foarte indulgenți, da? Pentru că asta e scara de 1 kilometru și vedem aproximativ 3 km pătrați la nord de Chasov Yar. Modificări ale fronturilor în zona Kupiansk, să vedem dacă au avut loc. Observăm că în continuare nu, aceeași situație de aproape o lună, sau mai bine de o lună, în care rușii încă mai au trupe în Kupiansk. Am văzut și tot felul de filmulețe pe internet în care fie rușii sunt luați prizonieri masiv, fie ucrainenii sunt luați de către ruși prizonieri, sunt făcute cu tehnologie AI și nu prezentăm asemenea lucruri doar ca să fim, cum să zic așa, virali. Nu ne ocupăm cu așa ceva. Vedem și în regiunea Kharkiv, da, lucrurile au rămas stabile în ultimele 2 zile, potrivit celor de la Deep State, iar în regiunea Sumy, Kharkiv, de asemenea, frontul este stabil. Da? Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații la data de 8 ianuarie. Rapoarte preliminare neconfirmate sugerau că forțele ruse ar fi putut efectua un atac cu rachete balistice cu rază intermediară de acțiune Oreșnic asupra regiunii Liov sau Lviv, cum zic ei, în noaptea de 8 ianuarie, însă oficialii ucraineni nu au confirmat încă aceste rapoarte. Kremlinul a respins din nou în mod explicit garanțiile de securitate pentru Ucraina pe care Statele Unite și Europa le finalizează în prezent cu Ucraina ca parte a unui acord de pace. Proprietarul petrolierului Bela 1, sub pavilion rusesc, confiscat de garda de coastă a SUA pe 7 ianuarie, ar fi afiliat eforturilor Rusiei de a eluda sancțiunile împotriva sectorului petrolier venezuelan. Super tare. Se pare că Rusia încearcă să se distanțeze de petrolierul Bela 1, chiar dacă încearcă să protejeze alte nave din flota din umbră. Comandamentul militar rusesc continuă să creeze noi unități și formațiuni militare, dar probabil se va confrunta cu dificultăți în a le dota la întregul număr de militari necesar conform doctrinei. Regatul Unit a furnizat Ucrainei sisteme de apărare aeriană în contextul escaladării atacurilor Rusiei cu drone și rachete cu rază lungă de acțiune împotriva infrastructurii civile și critice ucrainene. Forțele rusești au avansat recent în regiunea Sumy, specifică analiștii Institutului pentru Studiul Războiului. La final vă prezint hărțile Institutului cu axa nordică regiunea Sumy, Kharkiv, Lugansk, Kupiansk, Borova-Lăman, Donetsk, Kostiantinivka, Pokrovsk, Dnepropetrovsk și axa sudică Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu vreau să închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!